Bună! Bine v-am regăsit! Ziua a patra, astăzi este o zi de sărbătoare și ca întotdeauna viața mă surprinde. Poemul pe care îl voi citi astăzi se numește Căutarea și are de-a face cu căutarea de sine și nu e întâmplător. Azi Sfântul Gheorghe este cel care învinge balaurul, da? În căutarea sa de sine. Vă invit să inspirați adânc, să expirați profund abdominal, să mai inspirați odată, închizând ochii și să expirați profund aducându-vă atenția în minte. Să mai inspirați odată profund și pe expir să vă coborâți atenția în inimă. Mai inspirați odată profund în inimă și pe expir coborâți cu atenția în pântec și astfel în armonie cu voi înșivă să vă oferiți 10 minute în care să devenim căutători. Căutarea. Ca să vindec arsura tristeții tale, am căutat o flacără. Ca să strâng noroiul din fața ușii tale, am căutat palmele mâinilor mele. Ca să vorbesc cu tine ascuns în sfințenia ta, am căutat timpul cel bun. Nu te uita la forma ta, oricât de frumoasă sau de urâtă ar fi. Privește iubirea și țelul căutării tale. O, tu, cel cu buzele însetate, continuă să cauți apa. Acele buze însetate sunt dovada că vei găsi sursa apei. Această căutare este binecuvântată. Căutarea ta distruge obstacolele pe calea către Dumnezeu. Căutarea ta este cheia a ceea ce cauți. Această căutare este armata ta și victoria standardului tău. Cum ai putea găsi perla doar uitându-te la mare? Dacă o cauți, fii un căutător adevărat. Scufundătorul trebuie să aibă câteva calități. Să-și încredințeze viața în mâna prietenului. Să-și oprească respirația și să se arunce cu capul înainte. Pentru că nu dorm noaptea, compun muzică. Mă gândesc la acela al cărui chip are culorile florilor. Luna spune: cât timp voi rămâne singură, fără soare? Dacă bijuteria iubirii nu este în mine, să dispară tot bazarul existenței distrus, piatră cu piatră. Cât timp ne vom mai umple buzunarele precum copiii cu pietre și noroi? Lasă întreaga lume, păstrând-o, nu te vei cunoaște niciodată. Dumnezeu mi-a dat o viață. Valoarea fiecărei zile El singur o cunoaște. Mi-am petrecut viața, respirație după respirație, cântându-mi cântecele. Astfel, irosit de melodie și ritm, am uitat de momentul amarei plecări. În timp ce cântam cântecele mele, sămânța inimii mele s-a uscat. Caravana a trecut, ziua s-a sfârșit. O, Doamne, ajută-mă în fața acestui eu al meu care caută ajutorul Tău. Nu caut dreptate decât de la acest sine căutător de dreptate.
Nu voi primi judecata de la nimeni altcineva decât de la El, cel care este mai aproape de mine decât sunt eu însumi. Dacă dorești lumina, pregătește-te să o primești. Dacă vrei să fii departe de Dumnezeu, hrănește-ți egoismul și du-te astfel singur departe. Dacă vrei să găsești o cale de a ieși din această închisoare ruinată, nu-ți întoarce privirea de la cel prea iubit, dar închină-te în adorare și apropie-te. De ce să mai caut? Sunt topit în el. Esența lui adâncă vorbește în mine, mă căutam de fapt pe mine însumi. Omul este numai ochi, restul este carne. Dar adevărații ochi sunt cei care îl văd pe cel prea iubit. Chiar dacă nu ai niciun motiv, continuă să cauți. Pe calea către el, ce nevoie ai de motive? Nu-l privi pe sufitul care caută o comoară ca pe un vânător de comori. El este însăși comoara. Cum ar putea îndrăgostitul să fie altceva decât iubirea lui? Nu încerca niciodată să devii un ghid. Rămâi un discipol umil. A ghida alți oameni este un obstacol pe cale. Dacă este prins într-o singură formă, totul, chiar și paradisul și râurile raiului sunt urâte. Vin din acest suflet din care toate sufletele vin. Sunt din orașul celor care nu au oraș. Calea către acest oraș este fără sfârșit. Pleacă, renunță la tot ce ai. Aceasta înseamnă totul. Dacă ai văzut această primăvară, de ce nu ai devenit apă? Dacă l-ai văzut pe prieten aproape, de ce te mai iubești încă pe tine? Dacă noți în râul vieții, de ce ești însetat și nenorocit? Nu fi încăpățânat, nu fugi de fericire. Ești în căutarea sufletului tău? Atunci părăsește-ți închisoarea. Lasă valul, unește-te cu râul și revarsă-te în ocean. Absorbit de această lume, ai făcut din ea o povară. Ridică-te deasupra lumii. O altă viziune. Eram încântat de mine, pentru că dădeam tot ce aveam. Inima, credința, munca. Și cine ești tu? Ai spus. Să crezi că ai atât de multe de oferit. Se pare că ai uitat de unde sunt toate și de unde vii. Aceasta este iubirea, să zbori spre un tainic cer, să faci să cadă 100 de văluri în fiecare moment. La început să lași viața să meargă înainte, la sfârșit să faci un pas fără să pășești. La sfârșit să faci un pas fără să pășești. Să privești această lume ca fiind invizibilă și să ignori ceea ce doar pare a fi sinele. Mi-am pierdut faima, mințile, a apărut soarele și toate umbrele au dispărut. M-am dus după ele, dar nu mai erau. Lumina fuge după mine și până la urmă mă prinde. Dacă nu poți să-i simți parfumul, nu intra în grădina iubirii. Dacă nu vrei să te dezbraci, nu intra în torentul adevărului. Rămâi unde ești, nu veni în calea noastră. Cel care îți taie capul este prietenul tău.
Cel care ți-l pune la loc este un trădător. Cel care te încarcă cu greutățile lui este o povară pentru tine. Dar cel care te iubește cu adevărat te va lăsa liber. Tu, cel care mă consider un înțelept, ascultă ce-ți spun. Am credința mea, dar am totodată și lumea. Sărac este acela care nu are nici măcar una dintre ele. Continuă să mergi, deși nu ai unde să te duci, nu încerca să vezi în zare. Un om nu poate așa ceva. Continuă să mergi, dar nu în direcția în care te îndeamnă frica. O zi minunată, pe mâine. Îți mulțumesc că mi-ai fost alături.